că e satul, pe toate le vorbește, trebuie și nu greșește. Uită, s-am adus și frații mei, frătații mei, ar să-ți cânte și aia e geaba. Să vezi, când s-o tragea una, să vezi numai de desâns. Măi, e bun, ar să fie altă treabă. Ascultă ce spune. Instrument. Haide, frate, trage-mi un domnul de aia, să ne spune să scrie. Și nu te poconești. Și n-ai să te poconești. Putem să ședem. Haide, Ionel.